Când construiești o cabană singur, complet de la zero, curățenia e ultima ta grijă. Pur și simplu nu am avut timp de ea, dar o curte curată e baza dacă vrei să schimbi complet locul. Așa că am început cu începutul. Am luat lopata și roaba și am adunat tot gunoiul și resturile împrăștiate. Trebuia să eliberez pământul ca să pot lucra cum trebuie, pentru că am în plan să transform total curtea asta. Iar după ce am terminat de curățat zona, am trecut la demolat. Am pus mâna pe flex și am tăiat gardul vechi bucată cu bucată. Odată ce l-am îndepărtat, spațiul a început deja să pară mai mare. Următorul pas, bordurile vechi de ciment. Le-am spart cu picamărul ca să las pământul curat pentru viitoarea alee și gazonul pe care vreau să le pun. Și abia după toate astea a urmat probabil cea mai grea parte. Scosul stâlpilor vechi înțepeniți în beton. O muncă de trup pe spatele. Problema a fost că stâlpii erau băgat foarte adânc în pământ. Și ca să vezi surprize, când credeai că ai scăpat, că au început să miște și credeai că îi scoți afară, ce să vezi? Mai mult beton. Gardul ăsta e foarte vechi. A fost făcut acum aproximativ 40-50 de ani. Iar meșterul care l-a făcut tank ca să țină și la un cutremur de 9 grade. Și după atâta muncă, dărâmat ciment și stivuit lemne, a venit și răsplata. Să pui punct unei săptămâni grele în mijlocul naturii, la un foc de tabără cu prietenii, e exact ce aveam nevoie ca să-mi încarc bateriile. Curtea e curată, lemnul e pregătit
așa că de săptămâna viitoare ne apucăm de alte proiecte. Până atunci vă las cu liniștea asta și ne vedem în episodul următor. Spor la treabă, sănătate și Doamne ajută! Dacă te întorci chiar pe acolo în rucsa asta, că faci mâna. Da. Trece și trece prin tip. Ca mâna.